salut! Aici am o omidă, o dăm jos, uitați. Opa, dă-te jos, dă-te jos. Acum, băgăm omida în pahar. Stai că nu pot să bag cu telefonul în mână. Stați un pic. În momentul de față am băgat-o în pahar și vreau să o omor. Dacă te dau o cola, este veni rând în ea și îmi dă pe picioare. Și într-o secundă intră în picior și după aia mor. E o trăvitoare. Mă cheamă Alina Paudel, dar nu e, pe mine mă cheamă George Ducea Petrișor. Pentru că nu e al meu telefonul, e al lui, ea ei telefonul. Și ea e mântușa mea și am luat telefonul să fac video. Și acum era câinele, plângea că s-a lovit în bicicletă. Acum o omorâm. Stai și o întreb pe Alina. Păi da. Paudel. Vreți să ne o calc? Cred că o calc. Haide. Ca te strângem la acest videoclip 100.000 de like-uri. O calc. Hui!